Bună și bine ați venit sau revenit la mine pe canal! Astăzi vom începe să discutăm despre o nouă serie, o serie pe care am citit-o eu în luna septembrie, nu știu ce vreau să zic, octombrie. Și ca să vă fac așa un intro la toată seria, am să vă zic puțin de personaje și chestii de gen. Este vorba, îs patru cărți în total în această serie și seria este finalizată. Îs patru cărți, este povestea a patru frați, dintre care fratele cel mai mare pe nume Jordan. Mă uit aici pentru că am făcut review la toate patru și le-am scris ca să nu uit. Jordan este adoptat, după care următorii frați sunt Noah, Logan și cel mai mic este Michael. Prima poveste este a lui Noah, a doua poveste este a lui Logan, a treia poveste a lui Michael și ultima poveste a lui Jordan, care concluzionează toată seria, ca să spunem așa. Ei, care este povestea lor? Toți acești frați sunt într-un orășel, i-am uitat numele, nu contează, nu este foarte important acum, dacă o să mi-aduc aminte, vă scriu pe... pe ecran, dar ei lucrează la o distilerie. Trei dintre ei lucrează la această distilerie. Unul, adică cel mai mare, care o să aibă ultima poveste, Jordan, acela nu lucrează la distilerie și este antrenor de fotbal. Povestea este făcută și gândită în jurul tatălui lor, ca să zicem așa, în sensul că tatăl lor a murit și de atunci există mici conflicte. Și ca să încheiem, cam asta este introducerea cărților, să-i spunem așa. Și acum să începem să vorbim despre prima carte. Prima carte care se cheamă On the Rocks, din seria Baker's Brother. Cred că am uitat să vă zic seria de la început, cum se cheamă. I-am dat 4 steluțe, iar această carte are 340 de pagini. Vă las aici descrierea cărții, primei cărți, pe care o găsiți pe Goodreads, sau unde vreți voi să citiți descrierea, ca să nu mai stau să povestesc. Și după cum am zis, este povestea lui Noah. Noah care este unul dintre frați care lucrează la această distilerie și în sensul că el face butoaiele acelea în care stă whisky-ul și aparent este o tehnică specială, să zicem. Adică nu oricine este bun să facă chestia asta și el face lucrul ăsta din copilărie fiind îndrumat și împins de la spate, să zicem așa, și de tatăl lui. După cum am zis, tatăl lui a murit când acesta avea o vârstă destul de fragedă și a rămas în grija mamei. Ideea face că tatăl lui cumva era partenerul acestei distilerii, doar că atunci când a murit, cel care are distileria, i-am uitat numele, îl scriu pe ecran dacă mi-l aduc aminte, dacă nu uit, cel care avea distileria a spus că nu este niciun testament lăsat, cum că ei ar moșteni ceva sau chestii de genul. Sau că tatăl lor a moștenit ceva din distilerie, deși bunicul lor, împreună cu bunicul proprietarilor actuali, ei au deschis această distilerie în oraș împreună, ca să zicem așa. Tatăl lor a murit printr-un accident tragic, în sensul că a luat foc, ca să zic așa, și cumva nu s-a concluzionat cum a ajuns să ia foc, în sensul că poliția le-a spus lor că a luat foc de la o țigară, toată camera și tatăl tău nu a putut ieși din cameră și din cauza asta a murit. Dar tatăl lor nu fuma. O tradiție pe care aceștia o aveau era că atunci, după ce terminau masa, tot timpul ei strângeau, adică copiii strângeau, iar mama și tatăl lor se duceau în sufragerie și dansau. Și veți vedea că tradiția asta o să se mențină cu toți patru frații, ca să-i spunem așa. Și povestea lui Ruby Grace, ca să-i... Ruby, așa o cheamă, care urmează să se căsătorească și ea este fiica primarului din sat. Ca să concluzionăm și să
încheiem descrierea ei. Și urmează să se căsătorească cu un viitor candidat al funcției prezidențiale, ca să-i spunem, și aceasta renunță în același timp și la facultate și la dorințele ei și tot ce își dorește ea în viață să facă, renunță și vrea să devină, cum este și mama ei, soție de parlamentar. Și gen, ea trebuie să facă numai munca voluntară, să-i spunem așa, și să o ajute pe soțul ei să aibă o imagine bună în societate. Și aceasta se duce la distilerie, pentru că, na, fiind distilerie, a zis că aș vrea să cumpere un butoi de whisky de la o chestie locală, să susțină economia locală. Se duce la această distilerie și vroia să cumpere un butoi de whisky pentru viitorul ei soț. Și din toți cei care trebuiau să ducă în turul distileriei și să-i prezinte distileria, Noua a picat ca să arate distileria. Ideea este că ea are 19 ani și în America, normal, tinerii sub 21 de ani nu au voie să bea. Bun, Noua o duce înăuntru, oricum nu s-au înțeles, adică nu că nu s-au înțeles din start, Noua era ceva genul, ceva nu e ok la dânsa, e prea îmbrăcată, prea pusă la punct și nu-i genul ăsta, nu pare genul ăsta ea. O duce în distilerie, îi prezintă butoaiele, cum ar veni, care costau destul de mult din câte explica Noua și că, na, cum a zis și dânsul, înseamnă că îți iubești foarte mult soțul dacă vrei să iei un butoi de whisky, pentru că butoaiele alea, ca să înțelegeți, butoaiele alea de whisky erau diferite arome, ca să zic așa, și numai un singur butoi era din toată colecția, deci nu erau 60 de butoaie la fel. Nu, unul singur și aia era și de aia era și atât de scump. Aceasta îi spune că ea oricum nu știe nimica despre whisky și că, na, dacă ar fi și asta de acord, dar vrea să deguste unele, să deguste, nu să bea până ca de clamp în distilerie, da? Ăsta, când ea i-a zis că are 19 ani, nu prea a fost de acord, ca să zicem așa. Dar, în schimb, ea a rămas șocată pentru că a fost întrebată de către Noua, ca să-i mai reamintim numele. Noua a întrebat-o, păi și tu cum te simți că trebuie să te căsătorești? Și ea a stat pe gânduri și era, hei, știi, niciodată nimeni nu m-a întrebat chestia asta, ești prima persoană care mă întreabă lucrul ăsta. Și din vorbă în vorbă aceasta decide să cumpere butoiul respectiv. Ideea este că ăștia doi se știau de mici, na, crescând în același orășel, doar că diferența era că, na, ea era bogătașă și ăștia erau săraci, ca să zicem așa. Mă uit aici că nu mai am memorie. Cum am zis, cei doi încep să se înțeleagă și să se placă din ce în ce mai tare, până când într-o seară aceasta aude o conversație a viitorului ei soț, pe care e cantitate nesemnificativă, nu știu dacă i-am amintit de 10 ore în carte, adică numele lui, mă refer, nu el în sine, și îl aude pe soțul ei spunând că da, eu oricum nu o iubesc și oricum ea o să aibă treburile ei la acțiunile caritabile și așa mai departe și eu oricum pot să mă duc în pat cu altele, că nu o să fie problema ei. Fac un copil 2 și aia e. Am rezolvat-o, ca să-i zicem așa. Aceasta aude conversația și nu-i pică bine, ca să spunem așa. Și se duce la Noua acasă și începe să plângă și să-i spună tot. Și se întâmplă ca Noua să o sărute și asta să fie, stai un pic, că sărutul meu cu tine este total diferit față de sărutul meu cu viitorul meu soț. Și eu un pic așa, întâmplarea face că într-un final aceasta să-l confrunte pe ăsta, pe viitorul ei soț, ăsta să zică că nu e adevărat și bla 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 și așa mai departe. Și
În același timp, ea era foarte stresată de către mama ei să facă pregătirile pentru nuntă, să, vai, ce culoare de nu știu vrei, ce culoare de nu știu ce vrei, ce culoare de nu știu ce vrei, cum vrei să fii, masă aranjată și chestii de genul. Și vă dați seama că o ieși moldoveancă din mine. Mă scuzați, trebuia să o zic. Și vă dați seama că o stresa pur și simplu chestia asta. Și nouă, la un moment dat, îi zice, bun, păi atunci hai să mergem undeva, să facem o escapadă. Ideea este că bărbatul, conversația asta a auzit-o când bărbatul a venit și a început să locuiesc cu ea, viitorul ei soț, cum ar veni. Pentru că acesta s-a gândit să-i facă o surpriză cu 2 sau 3 săptămâni înainte de nuntă, să vină și să locuiască împreună cu ea și cu părinții lor. Și s-o cam stricat legăturile, ca să zic așa. De a face că în ziua nunții, înainte de ziua nunții, cu o săptămână cam, Robbie Grace, să zicem că nu prea, nu că nu-și prea mai dorea nunta, doar că l-a făcut pe noua să înțeleagă că, hei, știi, ăsta este viitorul meu și asta este decizia mea și ar trebui să nu te mai baci. Între timp am uitat să vă zic că Robbie Grace lucra la o... una zil de asta de bătrâni și acolo era o bătrânică, Becky, care e cea mai highlight-ul tuturor poveștilor, ca să zic așa, și aceasta i-a zis că, hei, nu știu cum să zic, dar eu cred că te potrivești mai bine cu noua decât te potrivești cu viitorul tău bărbat, ca să știi. Și asta o ca o împinge de la spate și așa, și se întâmplă ce se întâmplă între ei. Ce v-am zis deja. Întâmplarea face ca în ziua nunții noua până la urmă se ducă și să fie și el prezent la nuntă, deși nu prea vroia și a spus cumva că nu va veni la nunta ei. A fost prezent la nuntă și n-a mai fost nuntă, ca să înțelegeți. Deci a fost, a început o nuntă și s-a terminat nunta, n-a mai fost o nuntă. Ideea este că aceasta l-a confruntat pe bărbatul și s-au certat și ea a decis că nu mai vrea să facă nunta. Și a rămas surprinsă pentru că ea i-a spus ce ar dori să facă lui Noah, faptul că ar dori să intre într-o campanie, să-și termine facultatea și să intre într-o asociație de asta, sau nu știu cum se cheamă, care ajută oamenii săraci din diferite zone ale Americii. Iar acesta, cum ar veni, a înregistrat-o, să-i zicem așa, la această... companie, a fost acceptată și urma să se prezinte la job. Doar că ea nu știa și ăsta este motivul pentru care ei s-au certat cu o săptămână înainte de nuntă. Și după cum am spus, sunt mult mai multe povești în carte, dar cam asta este în mare. Ideea este că ei la final, ca să vă zic și sfârșitul cărților, ca să nu mai ne chinuim, ideea este că ea la final a rămas cu Noah și acesta a lăsat-o să plece, i-a spus nu este nicio problemă, poți să te duci să-ți faci aventurile tale și să știi că eu tot timpul te voi aștepta aici. Și cam asta este tot ce vreau să vă zic. În sensul că ea a plecat și a făcut treburile, dar între timp ea era în continuare cu Noah. Și cam asta este tot despre prima poveste. Oricum, povestea lor va continua și ei vor fi reamintiți și în cartea a doua, și în cartea a treia, și în cartea a patra. De-aia am zis la început că nu sunt niște cărți stand-alone, sunt o serie, pur și simplu, și ar trebui citite toate 4. Dar da, cam asta este tot pentru prima carte. Urmează să vin cu review-ul celei de-al doilea. Ne auzim data viitoare!